S-a sculat Maian, Bădica Traian, pe cala albă încălicat, peste câmpul s-a urcat, ca să aleagă un loc curat, președinte șef de stat. La început o luat-o vine ca să n-aibă moțiune, dar eu am venit ca să vă spui că avem și noi boi destui. Dar nu în graj sau un ocol, unde este treaba lor care trage carul lemn. În guvern și parlament, unii iau bani o grămadă și dorm ca boi pe coadă. Ia pocniți din picivăi și sunați din zurgalei și se audă mulți și voi, poate s-or trezi și ei, mânați, bă! Aho, aho, iubitul gazde, am venit la dumneavoastră să ascultați urarea noastră, că nu ne-am văzut de ani, v-ați tras geamuri, termopan și betoane prin o gradă, n-avem unde trage o brazdă, n-avem cum le face treaba, iar la geamuri l-am degeaba, poate n-auziți nimic și noi înghețăm de frig. Gogonele castraveți, am mai îndeamnat, bă! Am pornit noi la urat, dar să vezi ce-i prin sat, nu-ți mai vine de arat. Pe drumuri șanțuri noroi, dacă dă Domnul și-o ploaie, tai noroi până la gât, nu-ți mai arde de pământ. Garduri rupte și farmate ca 907. Te-ți așteaptă, voi creștini, că o să ducem și noi bine cu bani de la Europa. Și ar să vină atunci popa, ne duc în dealul spirii către drumul fericirii. Fără dric și parastas, cu secru și vatănați. La urechi clopățăi, fuștea babi măturoi, i-a mai îndeamnat frăcăi și strigați cu toții, hăi, vălați, băi! Foaie verde cucuruz, domnilor, ce greu am ajuns, tăte merg cu dos în sus. Am ajuns așa de greu, dăm din rău un rău mai rău. Câte guverne am schimbat, tăte au fost de rahat. Ei toți s-au îmbogățit, iar noi mult am sărăcit, pentru că domnul deputați, fratele noștri emanați, își fac salarii milioane, mănâncă rahat, bomboane, n-are grijă dumnealor, fiecare e legea lor, face cum îi taie bira și apoi Dumnezeu cu mira. Răcituri cu usturoi, am mai damnat, plăcai și strigați cu toții, hăi, brați, bă! I-am să vă trag o urătură până la cei cu barba sură, de la cei ce stau în fașă până la cei cu barba deasă, dar întâi la bețe pensionari cât de ei, vai și amar, și să le urăm cu carul, cum le spunea marinarul. Să trăiți bine români, să aveți aer în plămâni, aer curat cât mai mult, că o să ajungeți la păscut, fiindcă fașul ăștia conține feroțel și vitamine, elemente sănătoase, pentru sânge, pentru oasă, să trăiți bine cu toți, cum trăiesc alți mafioți, să aveți câte 7 case cu mare domnul Năstase, să străluciți an de an, ca chelia lui Traian, ca să trăiți mai bine, să vă cați multe văsline, ca astea conținulei și o să fiți ca niște zmei. Și așa bine o să trăiți până când o să muriți. Răcituri cu usturoi, sunteți babi, blocăi, mai strigați odată, bă, brați, bă! Ia ca plugul am oprit și la omul n-a căjut. Ce așteaptă și el, săracul, să vină să le iei dracu? Să-l invite și pe el undeva într-un castel, la Revelion drăcesc cu vin vechi călugăresc, sau direct în iad, bădiu, nicaz, mâncări, beții, cazal, sarmale, zvoală, cu ce-o păcătoasă goală, din buric și cântând, cum nu a avut el pe pământ. La urechi clopățăi, fuștea babi măturoi, i-a mai damnat, flăcăi și strigați cu toți, mânați, bă! Iar la beți bugetari le dorim salarii mari ca la domnii parlamentari care dorm, citesc ziare, ziua în amiaza mare, la dezbateri furtunoase, să bat ciolan, nu oasă. Iar beți alegători mâncă carne de 3 ori de Crăciun, de anul nou, ori la Paștele cailor. Urați, bă! Iar la cei de pe la sate, cu călcâile crapate, amărâți bătuți de vânt, ce-o rămas fără pământ, că-o rămas țăranul frate, cu pădurile tăiate, își fac focul în odaie, iarna cu cocel și paie, le dorim să aibă bani ca să-și cumpere greseali, să facă și ei cârnați cum fac oamenii bogați, în pot să aibă slănină, în beșbin și tescovină, să aibă legume, poame, ca să nu moară de foame. Noi am vrea ca 9 ani ca să-i vedem pe țărani că trăiesc așa cum vor fiecare cu un tractor, cu vilite vecul lor, cu combine pe ogor, cu grupul antisăcară, cu triloganuri la scară. Vreați, bă! Acum vă spui tuturor cum spun la televizor, câte un guvernant când vine, să ne veste doar de bine. Atunci când vă este foame, nu mai jânduiți la carne,
Și ca să poftiți eu vă spui, nici măcar tacâm de pui, mai bine mănânci bădii, ciolama de păpădii, brusturi făcut flachii, mătrăgunul și cucută ca să te umfli la burtă, sau haldan și mărăcini, să umfli rânza în tine, un cartof la felul 2, fără ceapă usturoi, și apă chiar în pahar, să visezi la murfa clar, țineți minte 5 cuvinte, e mai rău ca înainte, iar dacă n-aveți curele, cumpărați-vă bretele, să vă spânzurați cu ele, că vin vremuri și mai grele, vreați, eu de ura v-aș mai ura, dacă dumneavoastră mi-ați da un șold a porcului din fundul podului, o bucată de cârnați de aici până la Galați, o lingură de untură la golanul care ură, urătura se gătește, scoate banii și se plătește, v-am urat cu preț redus, bani de la 100 de euro în sus, că nu suntem învățați, dar vă spun fără rușine, eu n-am brea vreo 10 kg, răcituri cu usturoi, ia mai îndemnați flăcăi și strigați cu toți, hăi, vreați, băi! Aho, aho, copii și frate! Prin aresturi adunați, am venit cu plugușorul să vă știi tot poporul. Unde mai sunt ciorditori, ucigași, violatori, foști miniștri comuniști, spioruși și activiști. Astăzi când îi colindăm, mulți greiani le urăm. Masa să le fie masă, iar celula mândră casă. Pentru toate ce-au făcut, sau au vrut și n-au putut. Ia sunați din Zurgalăi să se audă mulți voi, de la Gherlan Botoșani, la Iusighet Focșan, vreați, bă! Să urăm și securiștii, cutrierii și bardiștii, ca la anul viitor, când minerii vin în zbor, să le pună în opeli, lacrimi gaze indigene, iar în luptele de stradă să le pună vodcă nadă, să piasă să înveselească, veseleu să iubească, cum s-a spus și la Senat, praf de râs și strănutat. Ia sunați din Zurgalăi, peste mulți și peste voi, care aveți dați din cătușă, bateți cu castronul în ușă, să se audă și în Bulău, că o veni și anul nou. Bravo! Să-i urăm și pirudari din cartierul Ferentari, să aibă săbii tăioase și șurtofoare și coasă, să se bată între ei ca niște lei paralei, iar fetițele ce pleacă, pe la Istanbul o leacă, le urăm mai abitir, aur, bluz și mohair, fie Sida cât de grea, tot mai bine în țara ta. Ia sunați din Zurgalăi, peste mulți și peste voi, să audă procuratura, tribunalul, prefectura, cum ne plângem că murim de foame, fric și de chin. Infractorul vă dorește, trai băgat ca în poveste. Brați, băi! Sorcova, vesela, să trăiți, să înfloriți, într-un an mult fericit, ca Meri, ca Peri, în mijlocul verii, că am venit la fiecare să vă fac câte o urare, de la mic până la mare, Sorcova, vesela, le spun la cei mititei, să aibă ce-și doresc ei, într-un an de școală, frate, numai de o lună de carte, că doar cine vrea învață, iar în rest numai vacanță. Sorcova, vesela, la cei mari le vom ura, să poată să meargă la școală, în papuși, în pelea goală, cu cercei pe nas pe gene, pe limbă și pe sprâncene, în gurgui ca așa-i frumos, în buric și chiar mai jos. Sorcova, vesela, acum noi sorcovim pe tineri căsătoriți, că-s la început de drum, așa cum e mod acum, ei să se iubească, frate, cât mai des pe săturate, nevasta cu cine o vrea, iar bărbatul tot așa, și să fie împreună, măcar o dată pe lună, ca să-și povestească mult cu cine s-au mai văzut. Sorcova, vesela, iar acum noi venim, fiindcă vrem să sorcovim pe acei ce sunt părinți, rugăm să fie cuminți, să ai grijă de copii, să le facă bucurii, să le ia toale pingoase și mașini periculoase, să nu le mai spună, frate, de liceu și facultate, că ei vor să se distreze. Nu vreau să se distreze. Sorcova, vesela, iar acum vă spui ceva și acum eu vă spui de un moșneac și baba lui, baba la moș se respecte și așa mi sorcovește, că avea o sorcovă care era veselă
tare ca piatra, iute ca săgeata, tare ca ferul, iute ca oțelul, dar de la o vreme încoa nu mai este cum era, nu mai saltă, nu cum sălta, nici măcar cu Viagra, sorcova vesela. Iar am venit să sorcovim, nu să vă goslovim, că vrem să ne bucurăm, cu ce să ne lăudăm, că în NATO ne-au băgat și de vize am căpat, în Europa am intrat, dar suntem tot în rahat, sorcova vesela. Iar la anul când venim, sănătoși să vă găsim, să aveți de toate în casă, multe bucate pe masă, la anul să mulțumim. Mulțumim! Poftim! Domnul vă